Iubiți privitori, bună seara! Astăzi suntem cei mai răsfățați oameni de pe planetă. Spun acest lucru deoarece ne aflăm pe croaziera respectivă, pe nava croaziera, pe canalul Dubai Marina, un canal artificial alimentat cu apă din mare. Croaziera durează 2 ore. Iată un canal săpat între aceste blocuri uriașe, aceste turnuri, în care canalul respectiv este printre ele și aici se face exact această croazieră. Iată ce minunăție de clădiri, observați, tururi înalte, cu arhitectură cu totul deosebită, iar această seară este minunată pentru noi. Vântul adie puțin, de la 34 de grade, temperatura a ajuns în aceste momente, ora 21, cam 28 de grade. Iată, privitorule, aceasta este platforma navei, ospătarii vin de stânga și de dreapta, cu țările pline, cu bunătăți, cu băuturi alese, cu sucuri foarte consistente și servim absolut tot ce ne trebuie, tot ce avem nevoie și mai mult decât atât, tot ce avem pe masă. Iată, aici este Elena, ghida noastră, o fată minunată de la Premiul Trădăm, care ne-a condus în această perioadă de 5-6 zile într-un mod cu totul exemplar. Îi datorăm mult pentru faptul că ne-a arătat esența lucrurilor din Dubai. Nu am cuvinte cu care să împărtășesc aceste lucruri și mai ales pentru răsfățul care îl avem în aceste momente privind această croazieră. Aproape toți banii face numai la această croazieră. Iată, vezi și tu, aici prăjituri, avem de toate. Aici vine lumea, stă la rând, își ia tot ce dorește în aceste locuri. Așa. Și aici mănâncă fiecare cât dorește, cât poftește, cât îl duce inima, cât îl duce capul. Mâncarea este foarte bună și este excelentă. Turnurile se înalță până la cer. O arhitectură de stai respirație. Zona a fost întreg acum zeci de mii de ani. Aici a fost o pădure, o zonă verde, cu mulți, cu voi, cu toate cele. Da, de asta este și petrol aici. Revenim cu altă filmare.